Baldi ca de obicei. Păi nu știu ce să fac, dar e lene să mai joc. Baldi așa că să alegem alt joc. Seria nebunilor. Am văzut că vă place seria asta, că să jucăm Zub azi. După... Să mă scoați pe tine, dar... Da. Am Mustafi. 30. Sora mea, mult cam fratină. Oricum, stați să joc cu joc. Asta este seria nebunilor. Să începem în 1, 2, 3. Bun. Dacă vă că vă strângem... Stevi, câte like-uri vrei să strângem pe tu ziua asta? 2,60 lei. Adică câte like-uri vrei să strângem pe tu ziua de azi? 1000. 1000 de like-uri, ai soară mea. Gata, 1000 de like-uri. Obligat forțat. Hai să ne găsează. Oricum. Să începem cu o serie de Zuba. Zuba, uba, duba. Tadam. Și mi-a blocat like-ul. 1000 de like-uri pe viață simplă, moarte. Dați-mi. Postează like-ul, dar nu zice față. Hai să începem, da! 1, 2, 3, 4, Știi că axetele astea, da, mă. Băi, trebuie să așteptăm puțin, dar stăm cam mult așa că na. Trebuie să așteptăm puțin. O să pun pauză până să încarcă. Am intrat pe Zuba și să începem să alegem. Să ne uităm ce avem pe Trophy Road și să începem. Nu uitați începător să mă scoați că ăsta e primul meu episod de Zuba, dar nu contează, hai să începem. M-am zis că dar nu știam dacă se postez sau nu. Oricum, tichetele. Brawlerii. Urmați să începem. Oferte slabe, dăm așa că e gratis și na. Am un brawler, dăm cu teaza și începem. Să jucăm cu... Ui, pentru ziua de azi o să jucăm cu Nips. N-am mulți brawler, dar na, să începem cu ceva mic și după aia cu ceva mare. Aici să începem, I'm ready go. Da? Vreau. Oricum, hai să începem înapoi, jucăm cu Nips, hai să dăm unul pe 3, unul pe V și să începem. Filmarea va fi faină, friendly frenzy și să începem. Jucăm pe 5, că pot și că vreau și nu mă opriți că dau cu un leon. Ok. Aici am să dau pe leon, dar sper că mi-a dat Nips. După cum vedeți, filmarea mea e faină, friendly. Uite, aici filmează. Mariane, tu zici câte like-uri să strângem pe tu azi? Mari, câte like-uri să strângem azi? Eu număr. 1. Tu nu ai vrut să-l presa. Fratele meu a zis un like, dar nu câștigă. Tefania a zis mai bine, dați like-urile. Oricum, până începem. Băi, că n-am început. Bine. Jucăm cu Nips ca de obicei, Nipsul Bipsul. Scuze, probleme cu netul, nu știu ce. Filmez Stefi. Poate mă lăsați. Am luat gumițe și cu... Scuze pe toată asta. Îmi pare rău. Îmi pare rău pe toată asta. Îmi pare rău că am mers lăguit. Sper că puteți să mă iertați. Astăzi jucam alt joc. Că Zuba a mers lăguit. Eu vreau cereale cu lapte. Astăzi jucam alt joc, Sina. Asta merge cam lăguit.
Oricum, fiindcă merge lăcuit, nu mai jucăm jocul ăsta. Jucăm alt joc. Nu contează. Hai să începem. Jucăm alt joc numit... Ce mai, hai să luăm orice joc îmi place mie și na, hai să jucăm asta ceva. Și dacă vă place jocul ăsta și eu să încerc pe Zuba să jucăm. Contează. Oricum, după ce mai sunt un pic pe jocul ăsta și aflăm multe, o să începem și să-i dăm drumul la like-uri. Oricum, cât... Dați mie telefonul. Al meu? Al meu. Ok, hai să începem. Scaun. Să vedem ce avem. Asta sunt eu, mă plimb. Caut niște Pokémon. N-am rost, vă pricepeți voi. Ascultăm un SOA Duo. Știu. De un om, bă. Bate-te cu el. Să vedem ce găsim aici și să intrăm în magie și să căutăm. Avem companie să pai să vedem cu ce să le luptăm. Oh, dar ăsta nu SOA Duo, e un Pokémon plantă. Să mă arăt partenerii mei și echipa. Am o echipă destul de bine în seară, dar cel mai mult îmi place Pokémonul meu Fantomul. Nu este un gen care nu fi bucuros, dar merge. Ai atacuri destul de bune. Ai și... Ta-da! Să vedem cum face. Să vă arăt primul atac, Fantome, ai că la doarme. Nu mai poate să atacă deloc. Mai să atace deloc, e mort. Acum noi o să dăm cu atacul ăsta. Deci încă doarme, noi le facem level-ul. Încă doarme, bucurie pe tot că doarme, noi o să dăm. Și am câștigat. Și la un level 11 sau 12 poate evoluăm, nu se știe, hai să vedem. Îl folosim pe Gengar să le evoluăm. Dăm aici muzica. Catedre. Scuze, a fost cam greu. Atât să fie. Scuze pe toată asta. Oricum, azi... O, da, nu uitați de follow, like și subscribe și să vă abonați. Dar încă nu plecăm. Seara nebunilor pe viață, na. Începeți voi. Scuze, mi s-a blocat puțin. Acum să dăm într-una până îl dare. E bine că dăm într-una, să dăm un pic mai tare. Oricum, dăm într-una până moare. Cred că la level 11 va evolua. Dar poate trebuie să dau puțin off camera. Oricum. Hai că se reveni beatul. Dar noi oricum îi mai dăm o singură carată și câștigăm. Am câștigat. Oricum, să vedem. Dacă vreau acum... Oricum. Să rezolvăm problema, am ajuns. Beatul ăsta suntem să mergem. Și... Așa merge. Nu era ca frumos.
Poate aici să zicem. E greu cu manetele astea. Cer. Dar cred că locul ăsta trebuie să le ducem. Asta este instinctul meu. Pokémon, plantă stații. Cine ar mea sau rătanii de Pokémon? Pările astea de Pokémon sunt nimic altceva decât stricăciuni. Nu știu că sunt Pokémon în tot cazul. Un Pokémon fantomă, stupid. Dăm cu foc și scăpăm. Măi știți copii, cu foc o să rezolvă, da? Să vă învăț mica atacul lui. Iată foc. Și acum am murit. Oricum, nu mai filmez mult. Nu văd nimic, mă. Un alt Pokémon firar. Sunt cam mult. Sunt cam mult Pokémon fantomă. Pa! Mă uit la un film pe telefon. Nu știu ce e cu sevul ăsta, dar să ajungem. Mic ciudat. Acum e ceva ciudat. Oricum, cam atât pe ziua de azi. Stai să plecăm. Ne vedem mâine. Pa! Pa, prietenii!